812, ca fiind în contradicție. Dragi prieteni, sunt aici și în calitate de copreședinte al Consiliului Unirii. Este o platformă unionistă care, împreună cu toate componentele sale, cu sprijinul acțiunii 2012, a organizat manifestările de astăzi. Este extraordinar că am reușit să adunăm atâția români astăzi, când zilele acestea comemorăm 200 de ani de la raptul teritoriului dintre Prut și Nistru în 1812. Noi demonstrăm necesitatea unificării forțelor naționale românești, care va conduce spre realizarea obiectivului sacru de unire. În numele Consiliului Unirii vă exprim recunoștință tuturor celor care au venit astăzi aici, din toate colțurile spațiului românesc și de peste hotare. De asemenea, exprimăm recunoștință fețelor bisericeni de la Mitropolia Măsăraș, nu lăsați straja să piară, munților din viață, nu lăsați straja să piară. Îi dacă pe straja voastră va trăi și țara noastră, dacă pe straja voastră va cânta. Va cânta toată țara împreună românească, am vrut să spun, fraților, și nici saliva în gură nu am. Să trăiască neamul, aș fi vrut dacă părinții mai câte. Cum el bolnav cu tot, mi-aduc aminte de-aia, să uit nimic nu pot, cum eu urat și oaia, cum el bolnav cu tot. Hai! Câte doi, hai la coara noastră, hai băieți să faci și roată neamul să trăiască. Hai câte doi, hai la coara noastră, hai băieți să faci și roată neamul să trăiască. Lăsat pe dor mereu, așa e moldoveanul, lăsat de Dumnezeu. De când e lumea, lăsat pe dor mereu, că așa e Domnul, lăsat de Dumnezeu. Hai! Câte doi, hai la coara noastră, hai băieți să faci și roate neamul să trăiască. Hai câte doi, hai la coara noastră, hai băieți să faci și roate neamul să trăiască. Câte doi, hai la coara noastră, hai băieți să facem roate neamul să trăiască. Mai câte doi, hai la coara noastră, hai băieți să facem roate neamul să trăiască. Fraților, ascultați-i că mai avem foarte mulți artiști.